Da, mersi pentru observație, mersi pentru atenție, bună observație, bun coment și pentru care vin cu două precizări. Mai întâi că nu m-am gândit prea mult când am vorbit despre Cernobâl, mi-a venit așa în minte, tema principală era războiul din Ucraina și invazia lui Putin. Și dacă tot am zis, am făcut și trimitere către propriile mele investigații față de ce s-a întâmplat în 26 aprilie 1986. M-a interesat pe acolo 86-87, nu m-am dus mai departe. Știu că celelalte reactoare au continuat să funcționeze și oficial au funcționat până în 2015. Eu am văzut niște documentare făcute prin 2022-2023, ceva de genul ăsta, și erau niște filmări din camera de control a altor reactoare similare cu reactorul 4 care, am zis eu iarăși că a explodat, m-am grăbit așa, o să revin imediat. Deci am dedus că cumva au rămas pe mai departe. Acum, uitându-mă mai atent și căutând, chit că se văd acolo niște semne că s-ar putea să fie o minciună, dar n-am timp acum să investighez. Oficial, da, în 2015 s-a întrerupt, m-am uitat și pe Google Maps, nu mai par mașini parcate, nu mai par activitate în zonă, însă au rămas totuși stâlpii cu înaltă tensiune. Și ce înseamnă? S-a închis reactoarele, asta înseamnă că pur și simplu s-au scos tijele cu material radioactiv din reactor. Oricând ar putea fi băgate la loc și repornit astfel reactorul ăla de acolo sau reactoarele, deci pot fi repornite. Asta e una. Dar oficial, încă o dată zic, da, s-au închis în 2015, deci Cernobâl nu mai e activ, așa cum am zis eu, însă sunt alte centrale nucleare în Ucraina care sunt active pentru că Ucraina produce undeva între 50 și 60% din energia sa electrică prin centralele atomoelectrice. Deci argumentul meu pe care l-am spus acolo rămâne în picioare, anume că Putin putea să ducă să ocupe și să închidă reactoarele alea, adică pur și simplu să scoată țevile de material radioactiv sau să introducă țevile de control total acolo, ceea ce înseamnă că am cumva același lucru, nu se mai produce radioactivitatea și în felul ăsta putea să suprime, să zicem așa, alimentarea cu energie electrică a Ucrainei. Deci rămâne valabilă demonstrația mea. Al doilea lucru, că am zis acolo așa un pic grăbit, un pic manipulat, să zic așa, de cum se spune în general, că ar fi explodat reactorul ăsta 4. A fost o explozie în reactor, părerea mea este că undeva în scutul biologic superior, dar nu a fost o explozie nucleară așa cum am fost noi mințiți în acești 40 de ani, să credem. Dacă ar fi fost o explozie nucleară, aia era de departe cea mai mare deflagrație nucleară din istorie. Gândiți-vă că în interiorul reactorului 4 erau 190 de tone de uraniu îmbogățit. Faceți comparație cu cele 86 de kilograme, deci nu de tone, de kilograme din bomba Little Boy detonată la Hiroshima. Ce-i drept că în Little Boy erau undeva la vreo 86 de uraniu super îmbogățit, adică mai mult procent de izotop de uraniu 235. Într-adevăr, poate că explozia nu ar fi fost atât de mare ca și cum ar fi fost uraniu supra îmbogățit în reactorul 4, dar ar fi fost totuși foarte mare, la 190 de tone. Nu a fost, cel mai probabil, nu a fost o explozie nucleară acolo, ci explozia unor explozivi convenționali de tip dinamită. Două explozii a fost, una la nivelul scutului biologic superior, cum am zis, a doua la nivelul acoperișului care l-a scos pur și simplu, l-a aruncat în aer, practic. Deci nu prea e corect să spunem că a explodat reactorul, de fapt se zice că nu a explodat miezul reactorului. A fost o explozie la nivel de reactor, într-adevăr, pentru că s-a văzut cum au fost distorsionate țevile de control și de material radioactiv, dar nu a fost o explozie nucleară tipică bombelor nucleare. Și dacă vă interesează detalii, căutați Baldovin, Cernobâl și vedeți mai multe.
Încă o dată mersi de comentariu pertinent. O zi faină!